durere toracică la inspirație, semne red flag pentru embolie pulmonară, ai durere în piept care se accentuează la inspirație sau la tuse, atenție, poate fi durere pleuritică, iar în anumite combinații sugerează embolie pulmonară. Semne de alarmă pentru EP, red flags, lipsă de aer apărută brusc, respirație rapidă, durere toracică pleuritică înțeapă mai tare la inspirație sau tuse, puls rapid, adesea 100, și transpirații reci, anxietate, tuse cu sânge, hemoptizie. Amețeală și aleșin, un singur picior umflat dureros sau roșu, semn posibil de tromboză venoasă profundă. Ce faci acum, acasă, în 1 minut? Oprește orice efort, stai semiculcat. Nu masa gamba dureroasă și nu forța mersul dacă bănuiești tromboză. Când poți aștepta consult programat, non-urgent, durere ușoară, localizată, reproductibilă la apăsare pe un punct al peretelui toracic, fără lipsă de aer. Chiar și atunci, dacă durerea persistă, programează consult la medic. Sună la 112 imediat dacă durerea la inspirație este însoțită de lipsă de aer bruscă, puls rapid, amețeală sau leșin.